Într-o dimineață rece de iarnă, undeva în munții României, lumea pare încremenită. Zăpada acoperă stâncile, iar deasupra copacilor și pajiștilor alpine plutește o liniște aproape desăvârșită. La prima vedere, nimic nu se mișcă, dar în natură liniștea este adesea o iluzie. Sub zăpadă, printre rădăcini și galerii ascunse, sute de viețuitoare își continuă existența. Rozătoarele caută semințe și rădăcini. Insectele dorm ascunse în scoarță, iar undeva nevăzută, o pereche de ochi urmărește fiecare mișcare. O umbră albă se strecoară printre troiene, atât de discretă încât pare o parte a peisajului. Aceasta este Hermelina, unul dintre cei mai mici prădători ai Europei și unul dintre cei mai eficienți. La prima vedere, nimic din aspectul său nu inspiră teamă. Corpul este subțire și elegant, mișcările sunt aproape grațioase. Greutatea rareori depășește câteva sute de grame, dar în spatele acestei aparențe fragile se ascunde un vânător remarcabil. Pentru Hermelină, fiecare zi începe cu aceeași provocare, foamea. Un corp atât de mic consumă energie într-un ritm extraordinar. Rezervele se epuizează rapid, iar fiecare oră fără hrană poate deveni periculoasă. De aceea, mare parte din viața sa este dedicată căutării următoarei prăzi. Nasul explorează aerul, urechile ascultă, ochii cercetează fiecare detaliu al peisajului. Lumea Hermelinei este construită din semnale pe care noi nu le putem percepe. Un miros slab lăsat de un șoarece, o vibrație subtilă sub stratul de zăpadă, un foșnet aproape imposibil de auzit. Toate acestea formează o hartă invizibilă care ghidează prin teritoriu. În România, Hermelina poate fi întâlnită în multe regiuni, de la poienile montane și peisajele alpine, până la margini de pădure și zone agricole liniștite. Ea nu caută frumusețea peisajului, caută oportunități, locuri unde rozătoarele sunt numeroase și unde se poate ascunde cu ușurință. Pentru că Hermelina nu este doar un vânător, este și o pradă. Deasupra ei patrulează ulii și bufnițe. Pe sol, vulpile și jderii reprezintă un pericol permanent. Supraviețuirea înseamnă vigilență în fiecare clipă, în fiecare anotimp. Dar natura i-a oferit instrumente extraordinare. Corpul lung și flexibil îi permite să pătrundă în galerii înguste, acolo unde alți prădători nu au acces. Poate urmări un șoarece direct în propriul său labirint subteran. Poate schimba direcția într-o fracțiune de secundă. Poate sări, escalada și alerga cu agilitate care pare disproporționată față de dimensiunile sale. Într-o clipă este aici, în următoarea a dispărut. Hermelina se oprește brusc. Sub zăpadă se aude ceva. Un șoarece de câmp se deplasează printr-un tunel ascuns. Prădătorul rămâne nemișcat. Așteaptă, ascultă, calculează, apoi atacă un salt scurt, o explozie de zăpadă și totul se termină aproape instantaneu. Pentru pradă, șansele sunt minime. Hermelina este renumită pentru precizia atacurilor sale. Țintește adesea ceafa sau baza craniului, rapid, eficient, fără risipă de energie. Această eficiență îi permite uneori să doboare animale surprinzător de mari pentru statura ei. Unele exemplare au fost observate atacând iepuri tineri și păsări de dimensiuni considerabile. Curajul lor pare să ignore orice diferență de mărime, dar poate cel mai fascinant comportament apare chiar înaintea unor atacuri. Martori și cercetători au observat de-a lungul timpului ceea ce mulți au numit dansul Hermelinei. Animalul începe să execute sărituri ciudate, răsuciri și mișcări aparent haotice.
Pentru un observator uman, scena poate părea aproape comică. Pentru pradă însă, efectul poate fi devastator. Confuză și incapabilă să înțeleagă ce se întâmplă, aceasta își pierde pentru câteva secunde atenția, iar acele secunde sunt suficiente. Este unul dintre cele mai misterioase comportamente întâlnite la mamiferele mici. Viața hermelinei nu înseamnă însă doar vânătoare. În mare parte a anului ea trăiește singură. Își patrulează teritoriul și evită contactul cu alți indivizi. Comunicarea are loc mai ales prin miros. Pe pietre, trunchiuri căzute sau fire de vegetație rămân mesaje invizibile pentru noi, mesaje care transmit informații despre identitate, teritoriu și disponibilitatea pentru reproducere. În lumea hermelinei, mirosurile sunt un limbaj, iar acest limbaj este suficient. Odată cu apropierea primăverii, comportamentul începe să se schimbe. Masculii devin mai activi, teritoriile sunt străbătute mai intens. Instinctul reproducerii pune în mișcare o nouă etapă a vieții. Și aici, hermelina ascunde unul dintre cele mai remarcabile secrete ale naturii. După împerechere, dezvoltarea embrionului poate fi amânată pentru multe luni. Este o strategie extraordinară. În loc să nască într-un moment nefavorabil, femela sincronizează venirea pe lume a puiilor cu perioada în care hrana devine abundentă. Pentru primele săptămâni, lumea lor înseamnă întuneric, căldură și siguranță, dar această siguranță nu durează pentru totdeauna. Curând, vor trebui să învețe regulile dure ale sălbăticiei. Femela îi hrănește, îi protejează și învață primele lecții ale supraviețuirii. Fiecare mișcare, fiecare urmă, fiecare miros, toate devin informații prețioase. Mulți pui nu vor ajunge la maturitate. Prădătorii, bolile și lipsa hranei fac parte din realitatea lumii sălbatice, dar cei care supraviețuiesc devin rapid independenți, iar ciclul începe din nou. Pe măsură ce anotimpurile se schimbă și înfățișarea hermelinei. Vara, blana este maro-roșcată pe spate și albă pe abdomen, perfectă pentru peisajele dominate de iarbă și pământ. Dar odată cu venirea iernii, natura pregătește una dintre cele mai spectaculoase transformări. Blana devine aproape complet albă, doar vârful cozii rămâne negru. Camuflajul este atât de eficient încât animalul poate dispărea din fața privirii. În mijlocul zăpezii, hermelina devine o fantomă. O fantomă tăcută și extrem de eficientă. Spre deosebire de alte mamifere mici, ea nu hibernează. Nu își poate permite acest lux. Metabolismul său o obligă să rămână activă chiar și în cele mai reci perioade ale anului. În timp ce viscolul mătură munții, hermelina continuă să vâneze. Tunelurile săpate de rozătoare sub stratul de zăpadă devin adevărate autostrăzi ascunse. Acolo găsește adăpost și hrană. Acolo își continuă existența. Pentru oameni, întâlnirea cu o hermelină este un eveniment rar. Animalul evită apropierea, contactul direct cu omul. Aceasta nu reprezintă un pericol pentru om. Dacă este prinsă sau încolțită, poate mușca pentru a se apăra, dar preferă întotdeauna fuga. La fel ca multe mamifere sălbatice, poate purta paraziți sau anumite boli specifice faunei sălbatice. Totuși, contactele dintre oameni și hermeline sunt atât de rare încât riscurile sunt considerate foarte reduse. Amenințările reale vin din altă direcție: fragmentarea habitatelor, traficul rutier, poluarea, utilizarea pesticidelor care afectează indirect populațiile de rozătoare de care depinde. Schimbările produse de oameni pot influența chiar și viața acestui mic prădător, aparent invincibil. Și totuși, hermelina continuă să reziste.
discretă, adaptabilă, neobosită. În fiecare zi controlează populațiile de rozătoare și contribuie la menținerea echilibrului natural. Fără ea, multe ecosisteme ar funcționa diferit. Rolul său este tăcut, dar esențial, iar atunci când soarele apune peste munți și umbrele serii se întind peste zăpadă, mica siluetă albă și continuă drumul. Poate că nimeni nu o observă, dar acolo între stânci, ierburi și troiene, unul dintre cei mai remarcabili prădători ai României își trăiește povestea. O poveste despre curaj, despre adaptare, despre supraviețuire. Hermelina, fantoma albă a iernii.